Bună, sunt Raluca Radu și te aștept cu drag la cursul de marketing online Dallas Go. E o experiență foarte faină, cred că au fost până acum peste 500 de cursanți și e fain să vezi că mulți dintre ei chiar activează în domeniu, fie ca o firmă și au continuat cu promovarea online, fie singuri, fie cu o agenție și au rezultate, fie alții s-au și angajat în domeniu și au urmat o carieră, fie în marketingul digital, fie în marketing. Am 17 ani de experiență în digital. Eu am terminat programare, calculatoare la Politehnică și întotdeauna mi-a plăcut zona asta de marketing și am găsit în digital marketing ceva care să îmbine și partea mea creativă și latura mai tehnică și asta mi-a plăcut foarte mult. În experiența mea am trecut prin toate modelele de business. Am lucrat pentru zona de anunțuri online, am pornit de la zero site-ul OLX cu cei de la Naspers, am lucrat în e-commerce la F64, am lucrat înainte și în publishing și în agenție, iar acum lucrez în e-commerce cel mai mult la Answer și de asemenea am și agenția mea de digital marketing unde setăm campanii. Și la fel ca și la curs, mă bucur să-i învăț pe alții și să-i îndrum cum să seteze strategii de marketing. În principal, sunt oameni care lucrează în marketing și vor să înțeleagă mai multe despre digital și despre ce presupune promovarea pe rețelele sociale și pe motoarele de căutare. Mai sunt și oameni la început de carieră care vor să pornească o carieră în domeniul acesta sau la fel să afle cu ce se mănâncă și mai sunt și antreprenori care vor să-și promoveze afacerea, să vadă că ceea ce fac specialiștii de marketing sau agenția este pe drumul cel bun și să vadă cum să colaboreze mai bine cu aceștia. Trecem prin toate canalele de promovare online și înțelegem practic ce înseamnă să vinzi online, fie că ai un site, fie că pur și simplu te folosești de prezența online pentru a ajunge la clienții tăi și învățăm practic cum ar trebui să fie site-ul ca să fie pregătit să primească vizitatori, cum să te promovezi pe rețelele de socializare, cum să te promovezi pe motoarele de căutare, cum să fii indexat în Google organic și cum ar trebui să arate conținutul pe care îl faci pe site, de unde să-ți iei idei pentru postări, cum să gândești poate colaborări cu influencer ca să-ți promovezi afacerea. Vom trece prin bazele setării campaniilor. Nu o să ajungem la nivel avansat, dar pentru asta este cursul de marketing online avansați, unde asta învățăm practic. Acolo învățăm cum să facem cap-coadă campanii, cum să le optimizăm atât pe Google cât și pe Facebook. La cursul de marketing online avansat trecem prin toți pașii de setare ale campaniilor de Google, YouTube, Instagram, Facebook și mai nou și TikTok și învățăm efectiv practic cum să setăm campanii cap-coadă. Vor crea și cursanții propriile lor campanii, vor primi feedback de la mine, vor învăța apoi cum să optimizeze campaniile din cont, cum să le urmărească, cum să vadă dacă funcționează corect. Sunt foarte entuziaști, de foarte multe ori sunt mai entuziaști decât le lipsește poate partea practică și asta cred că le aduce cursul acesta, cumva și o confruntare așa cu ce funcționează, ce nu funcționează. Uneori creativitatea lor ajută foarte mult la a sparge barierele și a veni cu idei noi, dar în același timp e bine să aibă cumva și din teren așa o perspectivă despre ce funcționează și ce nu. Cred că nu poți trăi efectiv fără domeniul acesta, nu musai să știi tu să setezi campanii, dar să înțelegi cu ce se mănâncă, pentru că până la urmă utilizatorii sunt în digital, deja se pare că românii petrec peste 2 ore pe zi pe social media, deci undeva la 2 ore 45 conform ultimelor studii. Așa că acolo sunt clienții tăi, acolo este publicul tău, indiferent de ceea ce vrei să faci și acolo te poți conecta cel mai ușor cu alți colegi din breaslă. Să văd oameni cu care am lucrat că și-au atins țelurile, fie că e vorba de propria afacere sau de o carieră în digital marketing.
Îmi place foarte mult să am legătură cu, mai ales cu oameni care sunt la început în domeniu. Fie că sunt cei tineri, fie că sunt oamenii de marketing sau de business foarte experimentați, dar care nu înțeleg domeniul de digital poate. Îmi place foarte mult că de aici îmi iau o altă perspectivă. Și cumva asta mă face și pe mine să aprofundez ceea ce știu deja, să văd lucrurile din altă perspectivă și îmi dă foarte mult entuziasm.